Găsește litera diferită. Îți voi oferi 5 secunde la dispoziție. Acum caută șarpele din această imagine. Dacă ai găsit șarpele fără să te oprești, vei primi vești bune până mâine. În caz că nu l-ai găsit, ai pierdut, dar stai liniștit. Îți voi mai oferi o viață pentru a continua jocul, dar doar dacă mă urmărești și apeși de 2 ori pe ecran. Gata! Testează cât de rapid este creierul tău. Doar 10% dintre oameni răspund corect la toate întrebările. Găsește litera diferită. Deblochează emojiul secret ținând apăsat butonul de comentarii. Dacă ai ales oricare dintre aceste două, ai pierdut. Acum găsește lupul. Dacă îți place testul, salvează videoclipul pentru a ajuta profilul. A treia persoană din lista ta de WhatsApp te iubește în secret. Îți dau 5 secunde să verifici cine este acea persoană. Ultimul test. Care este numărul din această imagine? Lasă-mi răspunsul corect în